Salut, prieteni! Astăzi vorbim despre Toyota Pro-H Max 2.2 Blue HDI, cea mai mare autoutilitară din gama Toyota, dezvoltată în colaborare cu Stellantis. Sub capotă se află un motor turbo-diesel de 2,2 litri, care dezvoltă 120 de cai putere și aproximativ 320 mm cuplu. Motorul este asociat cu o cutie de viteze manuală cu 6 trepte și tracțiune față. Versiunea L2H2 are o lungime de peste 5,4 metri și oferă un compartiment de marfă cu un volum de până la 12 metri cubi, iar sarcina utilă depășește 1,3 tone. La interior, autoutilitara seamănă mai mult cu un automobil modern decât cu un vehicul comercial tradițional. Sunt disponibile un panou de instrumente digital, un ecran tactil generos cu Apple CarPlay și Android Auto, precum și sisteme moderne de siguranță, inclusiv frânare automată de urgență, asistență pentru menținerea benzii și recunoașterea indicatoarelor rutiere. În ciuda dimensiunilor sale, Pro-H Max impresionează prin manevrabilitate și vizibilitate foarte bună, aspecte importante în traficul urban. Datorită platformei comune cu Stellantis, piesele de schimb și serviciul sunt ușor accesibile în întreaga Europa. În plus, Toyota oferă unul dintre cele mai lungi programe de garanție pentru vehicule comerciale, de până la 10 ani, dacă sunt respectate condițiile de întreținere ale producătorului. Toyota Pro-H Max este o autoutilitară spațioasă, economică și modernă, construită pentru activitatea de zi cu zi, fără compromisuri. Vă mulțumim pentru vizionare! Dacă vă plac mașinile, nu uitați să apreciați videoclipul și să vă abonați la canal. Ne vedem data viitoare!